În sfârșit ajung săraci noi. Nu mai merge, bebe. Păi unde e tati bucuria aia? Uite unde e bucuria. Sam Adams Oktoberfest și Sierra Nevada Tumbler. Asta e bucuria. Hai, și sapunele lui domnul. Wow! Ia. Gustă-ne până acasă. Miroase? Da. Chiar miroase frumos. Asta e ca chocolate. E ca un chocolate, da? Și ăla ce fel? Bă, nu! Scose el. Mami, asta e ca chocolate. Asta e pentru tine, mami. E pentru tine. Oh, mersi, mami. Victoraș, Asta vezi că vine poliția. să face injecții. Mami, ok? Să păstrezi la baia Să mea. mergem pe butică cu el, ok? Lasă, bună! Noapte bună. Pitici de voi. Pitici de voi. Ce sunt, tati? Da! Mai facem băiță sau facem direct, Nani? Ha? Păi ce, îți convine că dormiți de o oră? Bă, stai, mă. Ce? Bebelușul! Tu ești bebelușul. Hai, bebelușul, hai, vino aici, bebelușul. Vino aici, bebelușul. Ce mai găsi și acum? Pune la loc, tati, că vine poliția.